Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi o să verificăm un stup. Suntem în 25 mai. O să verificăm un stup să vedem în ce stadiu îi. E o ladă pe 12 rame. După cum se vede, albina iese foarte frumos la zbor. Vine încărcată cu gușa plină de polen. I-am adăugat acum 4 zile 6 rame în magazie. Să vedem ce au făcut. Am mai adus încă 2 rame cu mine, 2 rame cu foiță. Să vedem cum au clădit pe astea și dacă au adunat ceva miere. Să le mai adăugăm 2 rame, dar asta în funcție de cum s-a dezvoltat el. Haideți să vedem cum stăm. Nu cred că îi vom mai adăuga nimic, pentru că nu arată. Nu ne arată stupul că ar trebui să-i adăugăm. Normal, aici pe magazie ar trebui să fie plin de albină, dar nu este. Se pare că nu-i adăugăm nimic. Uite, nici asta pe care o avea nu a clădit-o. Ba mai mult, pe margini văd că a început să o roadă. Ceva nu e în regulă. Ia să vedem dacă pe astea a depus ceva sau... Nu a depus nimic, e prea ușor. Nimic, nici n-a curățat-o. Ramele îs lipite cu propolis, dar nu au făcut mare lucru. Nu au făcut mare lucru, n-au făcut nimic. Nu au făcut nimic, din câte se observă. În situația asta o să îi le lăsăm în continuare. Ramele sunt încălzite deja de căldura stupului. Jos se vede că e albină. A început să crească ramele de jos. Albină este. Nu a venit sus. Asta înseamnă că încă nu-i pregătit. Nu-i pregătit încă să urce în magazie. Deci ramele astea 2 cu foițe le-am adus degeaba, pentru că nu putem să le adăugăm. Ba chiar mă gândesc să micesc un pic magazia aici și să-i las doar 3 rame la cules până când se va mai dezvolta. Deci asta vom face. O să luăm 3 rame și o să-i lăsăm doar 3, din care o foiță și 2 rame clădite. Astea la alte 3 le vom lua, pentru că, uite, nu au cules nimic, nici nu au urcat albina pe ele, doar sunt 10 albine pe 6 rame. Deci nu... Albina încă nu e pregătită să culeagă aici. Pentru stupul ăsta se pare că culesul la salcâm e compromis. Oricum ne arată o săptămână plină de ploi. E norat afară. De cald, că sunt 18 grade, albina iese la cules. Dar se pare că nu intră în magazie încă.
No, cam asta este. Dacă vreți să vedeți mai multe în legătură cu stupul ăsta și ceilalți, dați un like în partea stângă și un subscribe sau abonează-te la canalul meu de YouTube și eu o să vă țin la curent cu ce se întâmplă în continuare. Rame pline vă doresc!